Cardinal Preasfinte Părinte Episcop Iopa, Preacucernice Părinte Protopop de Herța, Preacucernice Părinte Protopop de Nova Surița, Preacucernici, Precuvioși Părinți, Precuvioase Maici, iubiți frați și surori. Deci iată-ne astăzi cu multă bucurie, ne-am adunat în acest sfânt loc și frumos, în această zi plină de căldură și lumină dumnezeiască, ne-am adunat aici să cinstim pe Sfântă Cuvioasă Maica noastră Teodora de la Sihla și alături pe Maica noastră Serafima. De multe ori ne amintim de frumoasa vestuire acestei mari pustnice a Sfintei Cuvioase Teodora de la Sihla. Sfânta Teodora de la Sihla, asemeni cuvioasei maicii noastre Mariei Egipteanca, a sihăstrit în pustnicie 63 de ani. Născându-se pe la secolul al XVIII-lea în satul Vânător Neamț, din părinți binecredincioși. Tatăl se numea Ștefan Șol de Armașu, care era paznic al cetății Neamț, și acest armaș, redenumire, care amintea tuturor că el era cel ce meșterea armei pentru baza cetății și pentru baza țării. Numele mamei nu ne dă cunoscut din viața Sfintei, ci mai târziu a fost căsătorită, nu din voie ei, pentru că am mai avut o soră, Marghioriță, ce se chema, care a murit mai din pruncie, și părinții, având-o mai pe cuvioasa Teodora, au voit să formeze o căsnicie, o familie, să rămână urmași. Și a dat dovadă de ascultare părinților ei, și s-a căsătorit, dar, prin darul lui Dumnezeu, a avut înțelegere cu soțul ei și, după multă, a luat calea lui Hristos pe deplin. Ea, mergând la mănăstirea Vărzărești, unde a primit taina călătoriei, iar el l-a umschit din boiata mărului. Și iată, așa s-au nevoit acești mari sfinți, și Sfânta Teodora, la îndemnul marilor duhovnici care le urma sfatul și ascultarea, s-a hotărât să plece în munți, să plece în singurătate, să ducă viață închinată numai lui Hristos, să fie purea mireasa lui Hristos. Și iată că așa se lășuind prin acele pustii în post și rugăciune, hrănindu-se doar cu cele întâmplate din pustiu și împărtășită fiind de mare duhovnic Pavel, care atunci când era trebuind să vinea să o împărtășească cu Sfintele Taine și să-i mai aducă și cele puțin de trebuință acestei vieți. Ea împreună cu Sarița Paisia, care a fost îndrumătoare ei, au fost împreună o perioadă în pustie până ce Sarița s-a mutat la cele veșnice și a rămas singură Sfânta Teodora, doar cu duhovnicul care o cerceta. Și iată că la o vreme, zângându-se din viață și acel duhovnic, a rămas singură în pustiul și în pădurile Sihlei sau ale Neamțului și acolo strălucea prin faptă și vestire duhovnicească. I-a ajuns la acea stare încât să lumineze ca lumina acel trup care a trudit și oselit pentru Hristos. Iată că atunci când au năvălit turcii prin țara românească și jefuiau biserici și mănăstiri și sugeau tot ce deau în cale, s-au apropiat și de acest loc al Sihlei unde Sfânta s-a rugat lui Dumnezeu să nu îi se întâmple asemenea lucru și s-a desficat pe
acea peșteră a Sicrii și a fost ascunsă la cei munți și n-au găsit o sobă drumărească în curci. Și acolo, ținindu-se în continuare, prin minune, a voit să fie împărtășită și în cele din urmă. Și a fost aflată de călugării și frații Sfintei Mănăstiri Sfântie, văzând că pe fereastra trapezei intrau bărțile și luau frământuri de pâine și le duceau Maicii Teodore. Și iată că urmărind acele bărțile frații Sfintei Mănăstiri, au ajuns la locul unde au găsit de cuvioasă Teodora, care și haina a putrezit pe corpul ei. Și iată că în acel târziu de seară, ca o lumină s-a arătat în acea peșteră în trupul cuvioasei Teodora, care a cerut haină să se îmbrace și apoi să ceară să fie împărtășită. Deci iată ce mântuire, ce putere, ce tărie și ce dragoste, să zicem, mai presus de bine pentru Dumnezeu a avut cuvioasă Maica noastră Teodora, a cărei pomenire să rugăm noi astăzi. Și iată că în anul 1992, Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Române canonizează în rândul Sfinților pe această mare Sfântă a Sicrii, Sfânta Teodora. Mulți dintre noi poate am ajuns la acel loc, dar dacă cei ce n-au fost încă acolo, vă îndemn să ajungeți, să vedem locul aspru unde s-a nevoit, unde s-a rugat și a trăit această curioasă. Asemenea, mii credincioși, Sfinții se nasc și în pustiu, și în mănăstiri, și printre noi. Precum s-a născut și această Maică Serafima, care a simțit acest loc cu multă dragoste, cu multă putere, cu multă rugăciune. Atunci când a fost acea prigoană a credinței, atunci când dacă mergeai la biserică, te râdeau și lați. Atunci când dacă te împărtășai și te auzeau învățătorii școlii care așa erau educați în vremea aceea, te împărtășeau cu cerneală sau te certau sau diferite bagiocuri, te aduceau pentru aceia te împărtășit cu Hristos. Și iată că era o sete oarecare pentru că nu găseai nicăieri să citești o carte sfântă, să citești viața unui sfânt, să citești o dreaptă învățătură după care să te poți conduce. Și doar cei rari bătrânii noștri care mai păstrau cu sfințenie niște epistolii, niște cărticele cu puțină învățătură, precum și Maica Serafima, cele ce a mai putut salva din cele ce au fost luate, ascunse, arse sau aruncate. Și iată că la fel ca și această Maică Teodora, mai mult de 63 de ani, și toată viața a slujit lui Dumnezeu în feciorie, în dragoste, în rugăciune și post. Atunci pe când cineva nu o băga în seamă, atunci când poate lumea se vizelea, aici, în acest loc, avea o cândeluță a rugăciunii, o cândeluță a dragostei, trăind modest, în simplitate, în sărăcie, dar mult și mult bogată în învățătură și trăire în Hristos. De aceasta este cel mai important ca noi credincioși, care ne adunăm întotdeauna la Sfintele și Dumnezeiește din Liturghie, care cinstim pe Sfinții lui Dumnezeu, care sunt prieteni lui Dumnezeu. Și astăzi să urmăm credinței acestor mari Sfinți, să urmăm învățături, să urmăm trăirii acestor mari Sfinți. Hai eu dacă din gură și voi predicați și vă ascult, eu sigur nu vorbesc nimic. Deci, aceasta trebuie să urmăm. Să avem și atenție când venim la Sfânta Biserică, în ce moment ne aflăm al rugăciunii, în ce moment de ascultare care trebuie să-l facem și mintea trebuie să fie îndreptată numai spre Dumnezeu. Așa a făcut Sfânta Cuvioasă Teodora, așa a făcut Maica noastră Serafima și toți Sfinții, Sfinte noastre biserici, a căror exemplu trebuie să le urmăm. De aceea să mulțumim lui Dumnezeu pentru această zi frumoasă de astăzi,
Pentru că și acum biserica trece prin grea încercare. Știm și vedem fiecare că toți caută cât mai mult să bată în această biserică, unde se mai mărturisește adevărul drept de credință pe deplin și cu sfințenie neștirbit și închid pe noi. Aceasta să urmăm, aceasta să facem, pentru că cei ce vom răbda până la urmă, cei ce vom trece prin toate acestea, aceia ne vom mântui. Să mulțumim Dumnezeu pentru această zi binecuvântată de astăzi, care ne reușit să fim prezenți în acest loc minunat. Să-i mulțumim în al preasfinției sale, Părintele Mitropolit Longin, care a ctitorit salba de biserici și mănăstiri. Și acest schid și această mănăstire, să zic, în cinstea Sfintei Cuvioase, Maicii Teodora de la Sigla, pentru că este atât de frumos și avem unde veni să ne rugăm, să ne spovedim și să cerem ajutorul Dumnezeu pentru toate în viața noastră creștină. De asemenea, felicităm pe Maica Sariță Teodora, care poartă acest cinstit și frumos nume a Sfintei Teodora, a cărei hram poartă Sfântă Biserica aceasta. Și pe toți cei prezenți astăzi la această Sfântă și Dumnezeu liturghie, care ne-am întâlnit, care ne-am ospătat din cina cea dumnezeiască prin Sfânta și Dumnezeiască liturghie fiecare dintre noi. De aceea mă bucur că am mai văzut pe mulți din sătenii mei de aici, care văd că de ani ce trece, care sunt mai cărunți, care au plecat la cele veșnice, pentru care ne-am rugat astăzi la Sfânta și Dumnezeiască liturghie. De aceea vă rog Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți, o să-L har, și o să ai iubire de oameni totdeauna cu jucură și veci vecilor. Amin. Iertați-mă, v-am încercat cu mine, este bine să ascultați-mi, să vorbește de oameni.